Salutare! Așa cum v-am spus în videoul de ieri, de astăzi începem să ne ocupăm de cărticele, iar pentru astăzi am ales o carte absolut perfectă. Nu spun întâmplător sintagma aceasta, ci pentru că în cartea pe care am pregătit-o pentru astăzi, această sintagmă este folosită în mod frecvent. Am pregătit pentru astăzi cartea Crizantema. Este o carte care, din punctul meu de vedere, are o povață foarte bună. Este vorba despre o șoricică pe care o cheamă Crizantema, care primește numele de la părinții ei, părinți care, firește, o consideră absolut perfectă, ceea ce și este. Problemele apar în momentul în care Crizantema ajunge în colectivitate, ajunge la școală, acolo unde copiii de vârsta ei nu mai consideră numele ei ca fiind absolut perfect. E caragios, e nume de floare, nici nu încape pe ecuson. Acestea sunt doar câteva dintre lucrurile care îi se spun. Firește, Crizantema trece de la o stare la alta, trece prin tristețe profundă, ajunge acasă unde părinții încearcă să o mobilizeze, să o impulsioneze, dar problemele reapar cu fiecare zi de școală. A doua zi de școală, a treia zi de școală. Ce îmi place foarte mult este faptul că această carte are un ajutor dual. Copilul învață pe de-o parte faptul că nu este normal să discute anumite lucruri care pot aduce atingere unui alt copil sau să fie atent la ceea ce spune, pentru că nu este în regulă să rănim. Acest lucru va conduce la un moment dat, atunci când el va fi adult, la o judecată mai clară. Încerc să nu-l deranjez pe cel de lângă mine, să nu-l jignesc, să nu-i rănesc sentimentele. A doua direcție în care merge cartea este cea a copiilor care chiar au de suferit de pe urma unor cuvinte care le aduc tristețe. Se apropie foarte mult de zona bullying-ului, aș spune. Mi se pare că această carte îi ajută sau le arată faptul că au întotdeauna un ajutor. Că se poate ieși din tristețea aceasta provocată de impact, pentru că în această carte mi se pare că este foarte mult vorba despre impactul pe care îl au cuvintele asupra copiilor. În același timp, părinții încearcă să fie aproape de Crizantema și reușesc, dar ce mi se pare cel mai frumos în această poveste este faptul că un personaj apare neutru, care își va numi copilul Crizantema, îi ia apărarea. Ce ne transmite asta sau ce îmi transmite mie este faptul că fiecare dintre noi putem lua atitudine, că acel străin aparent fără legătură cu Crizantema, de fapt ia atitudine. Iar asta putem face noi în fiecare zi. În momentul în care vedem că un copil suferă, fie și din cauza cuvintelor, e bine să ne implicăm și să nu stăm nepăsători. Cartea este foarte drăguță, ilustrațiile sunt copilăroase, sunt colorate. Eu nu sunt critic de artă ca să pot să exprim mai multe păreri. Textul este fluent, este ușor de citit, e o poveste tare drăgălașă, dar dincolo de a fi o simplă poveste drăgălașă, este o povață, este o carte pe care trebuie să o aveți în bibliotecă, pentru că s-ar putea să vă ajute la un moment dat. Ne revedem și cu alte cărticele în zilele următoare. Vă aștept! Pa, pa!